Bună seara, stimați telespectatori! Am revenit iar în studio după o pauză mică publicitară. În această seară avem invitați de onoare. Cei mai frumoși, cei mai inteligenți, cei mai minunați oameni. Sincer, mă simt onorată că ați venit la mine în emisiune. O avem invitată pe renumita și frumoasa Cosette. Power drag și mai Cozi, da. Da. Vă mulțumesc mult pentru invitație încă o dată. Mulțumesc celor de acasă că ne privesc și mulțumesc pentru mesajele pe care le-ați dat și interesul pe care îl aveți pentru Rudraksha. Da, mai avem invitat special pe renumitul psiholog și parapsiholog, maestru Stelian Chivu. Da. Și frumoasa și chiar renumită artistă de muzică balcanică, Carmen Carmela, care în această seară am aflat în direct că Bai Cozi, Power Rudraksha, este nașa de cununie a lui Carmela. Știai asta? Să zicem că vrem să știm mai multe despre Rudraksha. Haideți să rămânem la prosperitate. La prosperitate, dar o să vorbim puțin mai târziu, ca să avem timp suficient. Văd ceva deosebit la gâtul tău. Ce ne poți spune despre asta? Ce ne poți spune? Normal că și eu am făcut testul pentru chakrele blocate. Să văd cât o scurtă paranteză ca să se înțeleagă cât mai clar de telespectatorii noștri. Deci, înainte de toate, se face un test și fiecăruia, în funcție de rezultatele testului, se fac anumite brățări, se dau anumite pietricele, se recomandă. Doar cei din India fac asta. Am o Rudraksha, ea este numărul 1, este Rudraksha lui Shiva. Înseamnă putere, nu poate fi purtată de oricine. Deci mi s-a dat, după ce am purtat alte terapii, după cum vedeți, port și la mâna dreaptă brățări și port un inel, pentru că și pietrele semiprețioase și prețioase au o foarte mare putere și ne vindecă. Exact, ne echilibrează chakrele, câmpul nostru energetic ne-l curăță, aura noastră. Exact. Pentru că în chakre se blochează așa energie și nu sunt 100%. Și atunci ne îmbolnăvim, suntem triști, suntem supărați, nu mai atragem nimic, nici dragoste, nici fericire, nici bani, absolut dacă nimic. dragoste nu e, facem. Dacă suntem cu energie pozitivă, atragem cât mai multă dragoste. Iar în zona abdominală văd că mai încă... Da, am vorbit. Este un talisman special pentru bani. Este o Rudraksha cu 7 muchi. 7 muchi este pentru prosperitate, pentru bani, pentru noi proiecte, noi oportunități. Pentru că doar muncind banii vin, nu câștigăm, ne luăm Rudraksha cu 7 muchi sau cu 9 muchi și așteptăm, jucăm la loto și să ne vină banii. În niciun caz. Dar Dumnezeu, Universul ăsta ne dă inspirația divină și ne creează. Și pornim la drum. Să creăm ceva, să muncim și să aducem, să avem, să fim fericiți. Apare în viața noastră oportunități. Asta am spus. Apropo de cifra 7, acest an, se știe sau nu, este corespondent cifrei 8. Sau cifra infinitului. Da, cifra infinitului, îți mulțumesc, mi-ai făcut cadou și mie, chiar Stelian mi l-a dat în emisiune. Mulțumesc. Da, eu vă mulțumesc. Da. Și apropo de cifra 7, întâmplător sau nu, sunt 7 zile ale săptămânii. Sunt 7 culori principale și ca să nu ne oprim aici, sunt 7 vocale, sunt 7 note, sunt 7 planete principale, sunt 7 stări de agregare, 7 straturi are atomul. Exact. Iată câtă rezonanță este între cifre și pur și simplu manifestarea energiilor și, bineînțeles, manifestarea bolii. Apropo de ce spuneai tu mai devreme, în momentul în care energia se blochează, mai devreme sau mai târziu se instalează boala. Poate este mult sau este puțin, dar poate crezi sau nu, dar dacă totuși poți purta o brățară, ce pierzi? Mai nimic. În schimb, poți câștiga echilibru, energie și referitor la terapii și la prosperitate, chiar poți atrage această prosperitate. Din întâlnirile cu pacienții pe care le am, se sesizez că foarte mulți își construiesc cumva sărăcia. Și este celebrul exemplu în care se spune că sărac și curat. De ce nu bogat și curat? Da. Sunt tot felul de condiționări la nivel mental, la nivel emoțional, care pur și simplu ne programează în viitor. Bineînțeles că sunt foarte multe psihoterapii care te ajută să scoți aceste programe negative, cum ar fi, de exemplu, programarea neurolingvistică, dar poate nu știi. Sunt anumite semințe de Rudraksha care
ele generează această stare de abundență. Atenție că abundența nu înseamnă să ai un teanc mare de bani. Poate să fie prosperitate sau abundență în dragoste, prosperitate sau abundență în sănătate, prosperitate sau abundență în orice, inclusiv în bani. De altfel spus, prosperitatea, abundența este un program. Am cunoscut, de exemplu, persoane care oriunde se duc, se descurcă. Pot găsi bani oriunde se duc sau pot face bani sau pot primi bani sau pot crea. Toate sunt în funcție de programele pe care noi le avem și pe care, bineînțeles, le și distribuim. Iar în programul nostru, în această seară, intră și Carmen Carmela. Apropo de energia infinitului a acestui an. Energia infinitului. Voi cânta o piesă special pentru invitata noastră, Cosette. Pentru nașa mea. Dragoste la plus infinit. Mulțumesc. Chiar pentru că nimic nu se termină aici, totul este la infinit. Așa că dă-l voie să ți-l dea. Îți mulțumesc mult de tot. Îți mulțumesc frumos. Trezești în mine amintirea unei veri, mă duci cu gândul la ce-a fost până mai ieri. Trăiesc și astăzi aceleași clipe ce vor rămâne într-un târziu apus. Trăiesc și astăzi aceleași clipe care-mi vor spune că n-am trăit de ajuns. Trecător prin viața mea ai fost și rămâi așa, trecător prin viața mea, însă nu te pot uita. Mi-amintesc cât de bine era. Trecător prin viața mea ai fost și nu voi uita clipele ce le-am trăit până la plus infinit. Nu, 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 nu uita. De parcă timpul s-ar opri acum în loc, vorbesc cu mine și nu mă ascult deloc. Trăiesc și astăzi aceleași clipe ce vor rămâne într-un târziu apus. Trăiesc și astăzi aceleași clipe care-mi vor spune că n-am trăit de ajuns. Trecător prin viața mea ai fost și rămâi așa, trecător prin viața mea, însă nu te pot uita. Mi-amintesc cât de bine era. Trecător prin viața mea ai fost și nu voi uita clipele ce le-am trăit până la plus infinit. Nu, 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 nu uita. Ai fost și rămâi așa, trecător prin viața mea, însă nu te pot uita. Mi-amintesc cât de bine era. Trecător prin viața mea ai fost și nu voi uita clipele ce le-am trăit până la plus infinit. Nu, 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 nu uita. Nu, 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 nu voi uita. O melodie superbă, superbă!
jertfă care îți atinge sufletul. Da, și mie, și i-a atins atât de mult sufletul încât și-a adus aminte că a fost ziua mea și mi-a făcut cadou direct. Ba nu, dar mi-a făcut mai multe cadouri, tu mi-ai făcut cadou. Deci îți mulțumesc sincer, chiar nu așteptam, pentru că tu mi-ai făcut cadouri. Eu le fac cu drag, eu le fac cu drag. Le dau cu tot sufletul meu, nu. Și trebuie să mă recompensez și eu, nu știu. Te-ai recompensat chemându-mă aici la tine acasă. Eu te-am chemat pentru că, să știi că lățenii, brăilenii, foarte mulți prieteni, cunoștințe, te-au chemat. Din cauza aceasta. Sunt foarte mulți purtători de rudracșa. Da, știi foarte bine, inclusiv Rodica, stilista. Da, Rodica de pup, te mulțumesc mult. Da, mâine vom trece pe la tine, pe la Pafor și foarte mulți gălățeni, medici, colegi, avocați din Brăila, poartă așa ceva. Da, sunt, din toate mediile și toate păturile și sociale. oameni de afaceri. De la femeia care ne ajută la curățenie, la cei care ne conduc țara, vreau să spun că poartă rudracșa Baicozi. Deci cine vrea să ia legătura cu Cozet, puteți să ne contactați. Cozet va sta până mâine în Galați, iar în seara aceasta Stelian Chivu, prietenul nostru de suflet, ne va duce la piramidă. Exact. Da, de așteptăm cea mai frumoasă surpriză. Deci am vrut să rămână o surpriză, dar n-am putut. N-am putut. În piramidă, unde sunt și cristale foarte, foarte multe, apropo de cristale care se regăsesc și în aceste tipuri de brățări. Da. Exact în această situație, practic, referitor la ce spuneai tu, dăruiești și primești. Ce? Și ți se va da exact în această... Întotdeauna dăruind iubire vei primi iubire, dăruind orice vei primi orice. Dar nu ați observat, în momentul când dai ceva, îți vine înzecit? Așa este. Da. Este celebra expresie în Biblie, caută și vei găsi. Exact. Cu ce mână dai, cu aia primești? Nu. Cere și ți se va da. Așa, bate și vei fi bătut. Nu bate și vei fi bătut? Nu. Așa funcționează. Bate și ți se va deschide și Dumnezeu are grijă de toți. Dar trebuie să cerem, că spunem, da, eu vreau, dar cere dacă vrei, ce dorești, spune bunului Dumnezeu, spune universului tău. De asta când spun curățați brățările și cereți, spuneți ce vrea. Draga mea brățărică, te rog frumos, ajută-mă la examen, am un examen, ajută-mă să fiu puternică și să trec peste orice, să nu mai am emoții, te rog mult de tot. Fă ceva pentru mine. Important e să transmiți rugăciunea, nu contează către cine, pentru că Dumnezeu se află în noi, se află în fiecare celulă noastră. Universul reacționează în funcție de visele tale. Da, acum eu tot timpul, de când mai ne-am întâlnit și suntem prietene, tot timpul când intru în tribunal, îmi spun și nu neapărat, și dimineața când mă trezesc, în viața mea intră doar oameni minunați pe care îi iubesc și mă iubesc. Restul nu-i văd, de când v-am întâlnit. Da, bine, am făcut prezentări și mi-a fost mare drag. Da, iar noi am fost așa din prima. Eu cu Bela am avut așa o chimie, pentru că probabil în alte vieți am avut noi ceva. Nu să ne spună maestru. Ce ați avut? Oricum, iar cu Carmela, cu siguranță am fost surori, pentru că am o legătură o intuiție extraordinară. Și foarte multă lume ne confundă. Nu, că suntem surori. Ne completăm. Deci noi când plecăm în viață, ca să zic așa, ne trebuie o zi întreagă. Plecăm pe la 4, când vine ea, și ajungem la casă la 12 noapte. Din punct de vedere al compatibilității, se nasc prietenii. Iată că o compatibilitate se poate crea și cu brățara. Înțelegeți? Deci iată că compatibilitatea, exact cum spuneai tu, poți să-ți o creezi cu brățara ta. La un moment dat poate spune cineva, domnule, e o aberație. Cum să mă rog unei brățări? În această seară, scuzați-mă, este ziua finului meu, Răzvan Păcurariu. Scuz-mă, finuțule. La mulți ani, Răzvan! Răzvan Păcurariu este ziua finuțului meu, iar peste câteva zile, pe data de 8, va fi ziua finuței mele, Beatrice. Da, te pupă Nănuța. Să fie sănătoasă, tot ce-și dorește. Și mâine este ziua lui prietenii mele, Tania Budi, și plec spre Constanța. Da, să o pup și să o pup din partea voastră. Să-i spui că este o femeie foarte frumoasă și că noi iubim și când are timp. Da, știm, da, pentru că știi ce am observat? Și am văzut schimbările. Foarte mari. Și ea crede în energiile negative, pentru că am văzut ulterior, am văzut că și ea poartă pentru a se elibera. Poartă și ea și fratele ei și, într-adevăr, viața ei s-a schimbat în bine. A luat deciziile corecte, că asta contează. Avem mai multe oportunități să știm spre ce să ne îndreptăm, ce ne este bine. Exact în acest sens, apropo de ziua de naștere,
Poți să dăruiești cuiva o pereche de pantofi, o haină și așa mai departe. Dar în momentul în care îi dăruiești o brățară de Rudraksha, pur și simplu atunci îi dăruiești și ceva spiritual. Da. Având în vedere că în fiecare an, când îți sărbătoriți ziua de naștere, dacă faci o rugăciune, dacă faci o meditație, dacă primești un cadou spiritual, atunci acel cadou spiritual este încărcat cu energia propriei tale zile de naștere. Și efectul este mult mai puternic, apropo de zilele de care vorbeați. Da, și încă ceva aș vrea să spun. Fiecare zodie corespunde o planetă. Fiecare planetă te afectează într-un anumit fel. Ei, și atunci trebuie să ai o Rudraksha care să te ajute să te protejeze, iar fiecare planetă are o Rudraksha a ei. Asta le găsiți pe site. Da. Tot cei de la Centrul Rudraksha Aratna Science Therapy m-au învățat. Este foarte important. Foarte important. Deci este ca un talisman pe care trebuie să-l ai tot timpul. Da. Tot timpul trebuie să-l ai. Toată lumea știe că este un corespondent planet. Eu sunt, de exemplu, Rac. Da? Rac? Cum este copilul meu și cum este fostul meu soț. Și majoritatea prieteni tot Rac, ce chestie. Așa, sensibilă. Da, Rac, tot Rac. Și care îi iubește mama. Este Luna și Rudraksha cu 2 muchi. Da. Dar peste câteva zile va veni și ziua lui Stelian. El firește. Mulțumesc, exact. O să te sărbătorim. Da. Cum se zice, o facem lată pe o scândură îngustă, dar o să sărbătorim și din punct de vedere spiritual. Așa că vă pot invita. Ne pregătim din seara aceasta. Da, trebuie să facem teste, facem un fel de refresh, nu? În acest sens, în momentul în care noi avem o planetă corespondentă, cum este în cazul tău Luna, se știe că Luna influențează clar Pământul, pentru că sunt persoane care nu cred. Este simplu. Luna clar generează o energie așa de puternică încât creează fluxul și refluxul, mareele. Întâmplător sau nu, planeta Pământ are 70% apă. Exact. Omul are și el 70% apă. Dacă Luna creează aceste maree, cum să nu influențeze în mod special și omul? Și mai precis femeia. Ca dovadă că în lună plină poți să nu dormi noaptea. Da, copilul meu, chiar Stelian, știi foarte bine că de fiecare dată Stelian chiar este ca un frate pentru mine. Îți mulțumesc, eu sunt sigură că am fost frați și suntem tot frați și așa vom fi mereu. Eu zic că pentru că am fost amat. Ce? Am glumit. Nu? A dat un pic în dragă. Da, bine, Carmela ca o scorpion. Carmela este scorpion, ca și patronul televiziunii, îl pupăm și îl iubim, Stelian, pe Cătălin Negoiță, care este scorpion și noi știm cum sunt scorpionii, foarte iubitori și foarte bun la suflet. Altruiști foarte. Cei mai altruiști, da. Să terminăm ideea cu planeta. Deci fiecare zodie este influențat de o planetă. Se mai știe că astrele propun, dar nu și determină. În momentul în care, exact, propun, dar nu dispun. În momentul în care ai, practic, o sămânță care corespunde planetei respective, pentru că la nivel de univers totul se întrepătrunde, totul este cuantic, totul este tantric, apropo de dragoste. În momentul în care porți o sămânță care este corespondentă planetei respective, tu rezonezi mai ușor. Un exemplu clar, persoanele care sunt acide, care sunt dinamice, care sunt iritate continuu, ele au o rezonanță cu planeta Marte. Bineînțeles că planeta Marte are și calități, are și defecte, ca fiecare planetă. Dar în momentul în care ai o Rudraksha, de exemplu, care îți asezonează, îți filtrează energiile planetei Marte, pur și simplu tu îți selectezi exact energiile, informațiile de care chiar ai nevoie. Seama câtă lume ar vrea să fie în starea asta de echilibru? Da, unii cred, alții nu, dar eu spun așa, până nu porți, nu vezi exact cum îți poate influența viața și atunci trebuie să iei decizia corectă. Merg sau nu merg? Cred sau nu cred? Important e credința. Și încă o dată spun, puterea se află în noi. Puterea se află în noi atunci când avem și o scânteie, gen aceste brățărele minunate. Sau pietrele semiprețioase, care au putere extraordinar de mari. Apropo de pietre semiprețioase de Rudraksha, ele funcționează cumva, ca să fim mai înțeleși, ca și un stick extern. Atunci când avem nevoie de o memorie, atunci când avem nevoie de informație, apelăm la un stick extern, o brățară, o piatră semiprețioasă. Funcționează chiar ca un memory stick, ca un hard extern. Se știe că aceste cristale exterioare pot interacționa omul prin wireless, dacă este să folosesc acest termen, la nivel subtil, pentru că în sângele nostru sunt foarte multe picături foarte, foarte mici de cristale. Iată cum un cristal din exterior influențează un cristal din interior.
semințele de rudraksha, fânul. Ați văzut că sunt și pernuțe de aromoterapie. Da. Te culci pe o pernuță de aromoterapie și mirosul, energia plantelor din acea pernuță, automat că îți face un somn mai odihnitor și atenție, și visele îți sunt mai lucide. Adică vin cu o energie suplimentară și permite creierului ca să o stocheze și conștiinței ca să o poată păstra până acolo. Să vorbim despre numărul 8, că este numărul anului, infinitul. Da. Am zis la toată lumea, dacă au posibilitatea, nu neapărat de la mine cu rudraksha să-și ia semnul infinitului, dar să găsească să-l cumpere și dacă e din argint este foarte bine și cu ață roșie. Ața roșie ține deoparte energiile negative. Într-adevăr, are putere. În tradiția noastră populară, știți că în momentul în care se deochea copilul, îi punea ceva roșu. Așa. Iar argintul, de ce se folosește argintul? Purifică. Argintul nu numai că purifică. Argintul purifică, de exemplu, datorită ionilor de argint, din apă, din cristelniță, din aghiazmă, asta va rezista foarte mult. Dar argintul este un metal receptiv. Iată, din acest punct de vedere, recomand telespectatoarelor care sunt receptive, care știu că sunt receptive, să nu poarte argint pe mâna stângă. Iată că argintul... Nu pe mâna stângă? Nu pe mâna stângă. Argintul nu este recomandat persoanelor receptive să-l poarte pe stângă. Pentru că... Deci eu trebuie să-l scot de la mâna stângă? Pentru că noi mergem prin societate, trecem printre oameni supărați, stresați, bolnavi și așa mai departe și recepționăm aceste energii. Dar în această situație, aici vreau să completez, deci faptul că este sub forma cifrei 8, cifra 8, cifra acestui an reprezintă infinitul, reprezintă posibilitatea de a mă întoarce înapoi și de a mă învârti ca și cățelul în jurul cozii sau posibilitatea de a trece într-o treaptă, de a face un salt. Exact. În momentul în care argintul este între cele două semințe de rudraksha, pur și simplu captează energie de la cele două aspecte pozitive. Deci avem aspect negativ, argintul, polarizat, încadrat de două energii pozitive și asta creează un anumit tip de echilibru. Echilibru care este dat însăși de figura de cifra 8. Dacă cineva ar vrea să cumpere o astfel de brățară, la ce preț s-ar putea simbolurile pornesc de la 80 de roni, 150, cu 180. tot, o astfel de brățară. Poate cineva, dacă ar vrea să-și... Sunt pe site, infinitul simplu este la 150 de roni, nu știu dacă am adus aici să le vedeți, și cel cu pietre semiprețioase este la 180 de roni. Dacă cineva vrea să te contacteze, chiar și că și astăzi și mâine, deci sunt sume rezonabile. Poți să le oferi și să le și explici. Mihaela Borcea, de exemplu, a scos fluturașii, sufletul pereche, să-ți atragi sufletul. Așa a fost. Deci semnele și simbolurile sunt foarte puternice, la fel. Sunt din argint cu pietre Swarovski, la fel cu rudraksha sau... trifoiul la Bambi, nu? Nu, tot la Mihaela Borcea. Tot la Mihaela Borcea, trifoiul cu 4 foi, Lucky Collection, colecția norocoasă, sau Lugalina Pânzari este de dragoste, inimioara. Adică cum ele au conceput și ele? Sau nu? Da, împreună am conceput și simboluri. Ne-am orientat ce simboluri cât sunt de puternice. Contează foarte mult simbolul. Exact. Dar inima, că eu sunt cu inima, uite inima. Uite, a Lugalina Pânzari este inimioara din argint. Dar mi se pare că inima ar fi cea mai puternică. Eu așa o simt. Sau palma lui Fatima, mâna lui Fatima, care este un semn puternic de protecție. Fiecare persoană rezonează cu ceva anume. Dacă ar fi să mergem acum în Arabia, vă dați seama cam ce curtate ați fi voi, dar vedeți că pentru arabul analizat nu contează crucea, ba din contra, el o respinge. Iată că fiecare ne naștem cu anumite programe și le atragem. Bineînțeles că poate să fie inimioară, fluturaș, pentru suflet pereche, pentru orice, în funcție de ce simțim. Dacă avem nevoie, de exemplu, de sufletul pereche, energia canalizată în zona plexului cardiac face, dacă este deblocată de o brățară de acest gen, deblocată fiind, face ca să atragă sufletul pereche. Inclusiv am primit cadou de ziua mea, de la Amuna și Cătălin, un astfel de ceas. Care ce simbolizează? Care are inimioară. Inimioară și scrie Jotem. Tu ești toată numai o inimă. Dragoste, ești iubire toată. Și aici iar un ceas de aur, iar cu inimioare. Vezi? Numai inimioare. Păi și mai vrei în continuare inimioare? Păi nu știu. Nu știu de ce. Vrea iubire. Oare sunt orfană de iubire? Nu, ai prea multă și îți place, ești fericită în iubirea ta. Nu, chiar vreau să te întreb. Ai prea multă de dăruit, știi? Prea multă iubire strică? Nu, dar eu sunt fericită așa. Prea multe brățări strică? Niciodată. Cât ai la mână? Da, am
mai multe, pentru că fiecare reprezintă ceva. Una este pentru protecție, una este pentru bani, una este pentru dragoste, una este pentru zodia mea, una pentru chakra mea. Deci fiecare. Și cu cât îți spui mai multe, cu atât te simți mai bine, ai mai multă putere. Dar niciodată nu voi da decât una pentru început și la câteva zile diferență mai ai voie să spui alta. La o săptămână și jumătate, depinde, vreau să văd cum reacționezi, ce se întâmplă. Că s-ar putea să te ia un pic inima, bătăile. Creează și dependență, cumva? Creează dependență. Da. Dacă este singura ta dependență, atunci este o dependență, nu poți să trăiesc fără ele, le iubesc și pun suflet și în eu toate. le iubesc, deci sunt foarte frumoase, sunt sexy. Uite, de exemplu, Rudraksha cu 13 muchi, aceasta este pentru atracție și magnetism. Ei, când purtăm această Rudraksha, atragem tot, de fapt. Tot ce dar rezolvăm tot. Cât am purtat-o și aveam nevoie de ceva să fac și mi se părea imposibil. Doamne, cum pot să dau timpul înapoi să schimb? Vreau să spun că această Rudraksha m-a ajutat să-mi îndeplinesc misiunea. M-a ajutat să rezolv ceea ce credeam că nu se poate rezolva. 13 mi-a fost dată de cei de la centru de terapie acum 1 an și jumătate când am fost nu la întâmplător ai și numărul 13 în telefon. Deci da, totul se leagă. 13 îmi poartă noroc. Ca dovadă că... Nu! Da. Sau Rudraksha cu numărul 1, maestre. Uite ce formă poate să aibă. E necesar să explicăm. Sunt foarte frumoase, dar seamănă cu pământul. Da, pentru e o chestie foarte, pentru că ne naștem din pământ. Puterea, practic, vine și de la pământ, de la mama pământ. În momentul în care noi suntem adânc înrădăcinați și suntem fixați pe această energie a pământului, pur și simplu avem vitalitate, avem forță. Forța, cum este cazul acestui talisman, forța ne permite ca să ne descurcăm oriunde. Să avem și sănătate și succes și toate celelalte brățărele să ne ducă către... Tu aveai ceva de cântat? Aveai ceva să ne cânti? Nu știu. Ok. Deci iată că întâmplător sau nu, când mama natură face ceva, niciodată nu greșește. Dacă omul, într-un fel sau altul, mai greșește datorită faptului că omul este supus greșelilor, cum se zice în multe situații, natura e perfectă. Natura este perfectă. Chiar dacă noi nu o vedem perfectă, perfecțiunea ei ne este dăruită și prin semințe. Cât este de frumos în momentul în care vorbim de semințe și cât de frumos este când le și purtăm. Ce ne mai poți arăta de aici? Terapiile Rudraksha, acesta este pasul 2. Ne putem vindeca, deci vindecarea pe cale naturală, alternativă cu ajutorul naturii. Combinațiile de Rudraksha. Este diploma de la școala pe care am făcut-o la cel mai mare centru de terapie, de unde am luat și franșiza. Adică dreptul. Ce-mi doresc eu pe viitor este să deschid un centru. Dreptul este de a vinde produsele lor și de a face testul acesta pentru terapii. Testul pleacă în India, ni se răspunde, încă o dată vreau să vă spun, ce chakre sunt blocate și ni se dă tratamentul, ca la doctor. Dar nu pastile, pentru că luăm o pastilă de cap și ne îmbolnăvim de ficat sau de altceva. Cel mai bine natural, ca și ceaiul acela de mentă sau de mușețel care te doare burtica și strece. Deci și ele au puterea. Tu singură vorbești cu fiecare om în parte. Da, eu singură vorbesc cu fiecare persoană. toate visurile, suferințele. Da, și îmi dau... Da, parcă așa primesc ceva din univers, o informație și știu exact spre ce să mă îndrept. Iar cu ajutorul celor din centru de terapii știu exact ceea ce îi trebuie și cei de acolo ne dau tratamentul. Combinația de Rudraksha, de exemplu 2, 4, 6, cu o piatră semiprețioasă, pentru că pietrele semiprețioase sunt foarte puternice, purtată într-un anumit fel, sau pe deget sau la gât. Cum avem și acest talisman pentru anumite chakre blocate și sunt combinate cu un rubin. Acesta este pentru gât, da? Da, este pentru gât și sunt combinate Rudraksha pare cu impare. Da? La mână nu putem combina așa de capul nostru, cum au făcut alții și au pus 2, 3, 4, 5, 6 și le-au pus pe o brățară și au spus că e pentru prosperitate. Este o minciună. Deci trebuie să avem o bază. Nu avem voie să mințim. Cei care se ocupă cu Rudraksha sunt oameni sinceri, sunt oameni curați. Când greșești, plătești. Ce dai, aia primești. Se pare că tu ai ajuns la un număr de 3500 de oameni care cred în Rudraksha. Cum te simți? Ce sentimente te apasă? Sunt foarte mulțumită și mă hrănesc cu energia care mă transmit. Pe viitor, ce proiecte ai?
să deschid centru de terapie, asta am vrut să spun și am uitat. Și vreau să deschid un centru de terapie. Aici, Rudraksha, da, deci pe viitor îți dorești să deschizi un centru de terapie, exact cum sunt cei din India, Rudraksha Aradhana Science Therapy, să deschid aici și să colaborez și să aduc pe cineva de acolo de la școală și să deschid și aici o școală și să colaborez cu cei specializați pe pietre semiprețioase, cum ar fi maestru aici de afară, este un lucru extraordinar. Și să putem vindeca persoanele, să vindecăm sufletul, emoțiile și sănătatea. Exact. Bravo, pentru că din punctul meu de vedere și cred că și voi sunteți în asentimentul meu, Galațiul este capitala cristalelor, nu? Am putea să spunem și așa. Pentru că în Galați există doar o singură piramidă. Dar nu numai în Galați. Nu. Unică în stilul Stelian Chivu. Așa este, această piramidă pentru că e unică. Normal că nu numai în Galați, dar în Galați este unică. Are o altfel de energie, altfel de... Energia locului, energia pământului. Dar și în primul rând și arhitectura și este... și combinația de cristale. Și în pământ, cum este și în interior. O să vedeți, asta înseamnă ani de studii. Ani de studii. Și este foarte bine că veți colabora. Da, îmi doresc, maestru este într-adevăr un maestru. Eu sunt la început de drum. Vă dați seama, cu Rudrakshele. În momentul în care lumea, din ce în ce mai multă lume, începe să creadă, începe să folosească cristale, plante, pietre, orice, ca și prevenție sau chiar ca vindecare, din start mentalitatea se schimbă, sufletul se rafinează, energia pe ansamblu poate să-și ridice frecvența vibratorie și asta ne permite ca din ce în ce mai mult să înțelegem tot felul de aspecte. Am văzut că mai e acolo încă un șirac de Rudraksha foarte interesant, cel cu 3. Pentru ce anume este? Ăsta a fost al meu, care mi l-au dat acum 1 an și jumătate când am fost în India și am făcut testul. Am stat de vorbă cu Nita, n-a trebuit să completez testul. Am vorbit doar cu ea și mi-a spus exact ce chakre am blocate și vreau să spun că după 2 săptămâni deja începusem să mă vindec. Eram alta, primeam informații, da. L-am purtat la gât și numele la colecții, toate informațiile care aveam nevoie, mi-au venit așa, parcă din univers, am primit foarte multe și dacă căutam pe internet, îmi ieșea exact de ceea ce aveam nevoie. Deci mă ajuta, Dumnezeu era cu mine, Universul era cu mine, primam informația care mi-era binevenită ca să pot să o dau mai departe, să ajut la rândul meu, fără să caut. Deci totul venea firesc, mură în gură. E vorba de legea sincronicității. Da, pentru chakra gâtului. Da. Să explicăm câteva cuvinte despre chakre ca să fim înțeleși. Fiecare glandă endocrină are corespondentă și o chakră. În momentul în care gândul este blocat, emoția este joasă, mai devreme sau mai târziu va bloca chakra. Chakra va acționa asupra glandei endocrine, cum ai zis tu că ai avut probleme la gât, este vorba despre glanda endocrină numită tiroidă. Deci iată că tiroida poate fi vindecată și cu ajutorul acestor Rudraksha. Dar pentru slăbit există așa ceva? Pentru a nu mai avea așa poftă să mănânci? Și ăsta e un program. Da, și ăsta este un program. Trebuie să rugăm Rudrakshele și eu o lasem razna pentru că am muncit foarte mult și mese și până seara târziu mâncam 10, 11, 12 noaptea și am pus 9 kg. Dar am rugat Rudrakshele și ce s-a întâmplat? Nu că ele m-au ajutat. M-a ajutat să găsesc o persoană potrivită și am slăbit 9 kg în 2 săptămâni de zile. Cu mâncare sănătoasă. 9 kg în 2 săptămâni? 9 kg și sport în fiecare zi. Mergeam pe bandă, nu alergam și consumam 1000 de calorii. Am mâncat salate, legume și fructe. Atât. Nu, important e mai mult să mănânci fructul, nu să faci sucul, că atunci îți ține mai mult, așa, fără sare, doar cu lămâie deasupra. Și a fost fenomenal. Îi mulțumesc prietenului meu, Călin Novăcescu, îl găsiți și pe internet, ce a făcut, a slăbit nu știu câte kilograme, acum ultima dată, în 4 ore, 6 sau 8 kg, nu, 6 kg, Călin Novăcescu. Deci el m-a ajutat, eu în 2 săptămâni am slăbit 9 kg. Înseamnă că tu ai slăbit lejer 9, dacă el în 4 ore a slăbit. El a slăbit, da, în sală și pe stepper. Foarte multe calorii. Dacă intrați, este bine, el are alt mod de viață, maestre. Genul tău a stat în Coreea, a studiat și a spus clar, totul e de aici, pentru că dacă îți dorești, se întâmplă. Deci eu nu-mi doresc? Nu poate suficient de mult. Asta. Nu. Important e și alimentația. Deci dacă renunțăm la sare și fără ulei, deci doar salate,
legume și fructe, slăbim. Și găsit și butonul de slăbit, pentru că la nivel mental... Nu slăbim, că nu folosim cuvântul, mai este bine. Greșesc. Dăm kilogramele, grăsimea, care nu ne este benefică, o pierdem. Referitor la ce spuneai tu, de ce nu slăbești, tu într-adevăr ai voință, numai că nu ai găsit exact butonul, pârghia, puntea de comunicare cu propriul ADN. Și motivație. Motivația, corect. Exact. ADN-ul se programează cu ajutorul cuvintelor, gândurilor și cu ajutorul stărilor, ca și motivație. Iată doar ce câteva cuvinte trebuie să folosesc? Eu sunt dintotdeauna substanțele necesare corpului meu pentru a avea exact kilogramele care ți le dorești. Nu spui. Așa? Exact. Ai deja o frază clară, pentru că se acționează la nivel de minte subconștientă. Exact. Mintea subconștientă se poate programa cu ajutorul rudracșelor, de exemplu, cu ajutorul pietrelor prețioase, dar și cu ajutorul cuvintelor. Cuvintele trebuie să fie clare, precise, sigure, trebuie să fie repetate de mai multe ori, trebuie să fie încărcate cu o anumită stare, emoție, apropo de ce spuneai tu, și toate folosite la timpul prezent. Acum sunt. Pentru că dacă zici că mâine o să slăbesc, apropo de acest aspect, un scurt banc, cineva spunea, de mâine o să mă las de fumat. De mâine mă las acum. Și culmea, Acel mâine nu mai în momentul în care se trezea mâine, de fapt era tot astăzi. Da, sau spui sunt, nu? Eu sunt dintotdeauna. Eu trebuie să spun eu sunt sau sunt? Sunt, pentru că în momentul în care mai folosești cuvântul eu, deja tinde către latura egotică destructivă. Eu sunt mare, eu sunt frumos, eu sunt albastru și așa mai departe. Deci dacă spun sunt frumoasă, sunt inteligentă, sunt atractivă. Pentru că eu sunt dintotdeauna de când s-a creat lumea. Eu sunt dintotdeauna. Ca să lămurim acest aspect... Ia să vedem ce ne spune maestru. Ca să lămurim acest aspect... Eu contrazic pe maestru. Ai răbdare puțin și după aceea. Ea e interesant. Sunt două aspecte ale ego-ului. Este ego-ul constructiv și ego-ul destructiv. Depinde care din acele ego-uri. Are puțin ego. Ce anume? Are ego. Fiecare are ego. Da, bine, eu ai un nume, ai deja un ego. Ai o culoare, o statură... Dar dacă eu am două nume? Ai două ego-uri. Da? Și Olimpia și Beatrice? Glumesc. Dar Beatrice înseamnă fericită. Mi-a spus un telespectator când vorbeam despre tu ești o fericită. Da. O inimioară, dragă. Din acest punct de vedere, în momentul în care folosim, ai dreptate și n-ai dreptate, în momentul în care folosim exact acea parte constructivă a ego-ului, care te motivează, care te propulsează, care te face să crezi în ceva, să te motivezi, atunci este ok. În momentul în care te bați cu pumnul în piept și doar eu, reglajul este extrem de finuț. Da, vedeți? n-am spus așa. Da, am înțeles. Doar am punctat. Sigur. Vedeți? Ceva aceste semințe, practic, au un anumit nivel de conștiință, dar n-au ego. Ele vin ca să ne ajute, vin ca să ne ofere. Exact ca soarele, ca ploaia, ca pământul. Acestea vin doar să ne ofere. Folosesc doar acea parte a ego-ului constructiv. Mai avem câteva minute să mai întrebăm, să mai profităm de Cozet. Da. Ce proiect ai, sincer, de viitor, să colaborezi? Da, îmi doresc să colaborez cu maestru, dacă se poate. Și să colaborezi și cu noi, ne dorim. Evident. Te dorim cât mai des invitată la emisiunea matinală de seară de joi. Vă mulțumesc. Și să deschid un centru de terapie, exact ca cel de afară din India, din Poate îl deschizi chiar și în Galați împreună cu... Aici este deschis puțin și doar pot fi completat. Maestru fuge și în toată lumea asta care are nevoie să ajute, probabil, multă lume. Sufletul lui se simte fericit ajutând. Exact. Chiar am sesizat că din ce în ce mai multă lume are nevoie de ajutor, de informație. Rudracș, face asta. Mai devreme sau mai târziu. E suficient să o porți și vei vedea că în funcție de structura mentală, emoțională, în funcție de suflet, iată, cum ai dat-o acel exemplu de suflet pereche, dacă nu și arăți cumva. Da, aici este. Ce interesant este, iată că natura face două semințe lipite una de alta. Asta clar, datorită legei rezonanței, îți atrage sufletul pereche. Nici nu vă dați seama cu câte femei, paciente, interacționez care au nevoie să-și găsească sufletul pereche. Pentru că, mă rog, este o completare, este o compatibilitate. În momentul în care poți purta așa ceva, chiar reușești să-ți atragi mai devreme sau mai târziu, în funcție de limitările și credințele proprii, sufletul pereche. Pentru că, în general, persoanele tind către armonie, către echilibru, către sănătate. Și aici avem astfel de echilibru. Iată o sămânță de rodracșă care
este unită una cu celălalt. În momentul în care porți așa ceva, de fapt, ești ca o antenă, ca un emițător care zice, ei, sunt aici, vreau sufletul pereche să vină. Atragi. Cam așa ceva. Da. Și în momentul în care atragi... Deja ai programul aici când, exact, o alegi, da? Exact. Și vreau și căsătoria, atunci mai iau și brățara cu 2 muchi. Și combinate, rudraksha purtată la gât, chakra plexului solar, și brățara cu 2 muchi purtată pe mâna dreaptă, îți aduce sufletul pereche pentru căsătorie pentru viitor. Spuneai că tot mai multă lume este interesată, te caută, te alea. Da, pentru că... Dar eu cred, și nu știu, cred, spun sigur, datorită schimbării vibrației Pământului. Mulțumim de mesaje. Asta se întâmplă. Da. Toată lumea, sau majoritatea, este țintită pe așa ceva. Chiar dacă mai sunt persoane care critică, neagă, nu cred, nu Ce înțeleg, ne poate spune Cosette la sfârșit de emisiune? Că vă iubesc, ce pot să vă spun mai mult? Vă iubesc mult de tot și vă mulțumesc încă o dată pentru invitație. O salutăm pentru că este în platou și Mariana Vătămanu, PR-ul meu, care a făcut posibil. Mulțumim, Mariana. Care a făcut posibil acest brand să fie așa o scânteie aprinsă și să, din nimic, toată România să afle de Rudraksha, Power of Rudraksha by Cozi. Deci Mariana Vătămanu s-a ocupat cu tot sufletul ei pentru promovarea acestui brand. Și vă dau și eu un anunț acum. Peste o săptămână, mai exact 14-15, o să ținem la Galați un curs de protecție. Poate va fi bine să prezentăm și o astfel de Rudraksha, tocmai pentru că omul are posibilitatea să învețe să se protejeze. Și unde se va ține? Pe data de 14 și 15 februarie, de ziua îndrăgostiților, ne îndrăgostim între noi, așa, va avea loc un curs de protecție inițiat de Stelian Chivu și Gigi Chivu împreună și cu Nicoleta Chivu și chiar împreună cu Cosette. E posibil. Cu drag, un workshop frumos, da, cum să nu, și cu Rudraksha și... O să găsiți informații pe pagina mea de Facebook, Stelian Chivu, și o să aveți toate detaliile acolo. Da. Iată că a zburat timpul așa. A zburat, iar Carmela ne va încânta cu o ultimă melodie pentru tine și pentru dumneavoastră. Ne va încânta și vă va cânta. Te iubim, Cosette, și îți mulțumim. Și eu vă iubesc și Doamne ajută. Și ești foarte frumoasă. Mulțumesc chiar și naturală. voi. Și voi. Mulțumesc mult. O piesă care a devenit deja șlagăr în emisiunea aceasta, hit. Care eu dedic lui Cosette. Iarăși mie, vă mulțumesc. Mulțumesc mult de tot.
reușim împreună, dar de tine nimic n-am știut. Poate totul părea doar o glumă și nimic mai mult. Mi-ai furat inima și pe mine odată cu ea. Mi-ai furat zilele, acum îți dau și nopțile. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya habibi, tu ești iubitul meu. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya habibi, te voi iubi mereu. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya habibi, nu mă uita. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya habibi, rămâi în viața